Canonul preasfintei născătoare de Dumnezeu, facerea Sfântului Ioan al Evhaitelor. slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție! Împărate, Ceresc, Mângăiturile, Duhul Adevărului, care pretutindine și toate le împlinești, vistier bunătăților și de viață, vinoște să lășluiește într noi și ne curățește până de toată spurcăciunea și mântuiește bunurile sufletelor noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, milește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, milește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, milește-ne. Slavă Tatălui și Fiului și sfântul Duh și acum și pururea și în feci, feci la amin. Prea Sfântă trei milește pe noi, Doamne, curățești păcatele noastre, stăpâni art fără de legile noastre. Sfinte cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne milește, Doamne milește, Doamne este, slavă Tatălui și Filul și Sfântului Duh, și acum și pururea și în veci vecilor, amin. Tatăl nostru care ești în cerul sfințească, să numele Tău vi, împărăția Ta facă să ta, precum în cer așa și pe pământ, pâinea noastră ce de toate zilele, dă-ne o nouă astăzi și ne artă nouă noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi nispită, cine izbăfește de cel vicleană. Amin. Într-o adâncă în de mult toată pasta lui Faraon, puterea cea prea Iar cuvântul întrupându-se a nimicit păcatul cel prea rău, Domnul cel prea căci cu slavă s-a prea slăvit, de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe mine, cel mai presus de fire, cea cuvântătoare, am păcătuit, cei ce ai cuvăcit cu sfințenie și cu vioșie și curăție minții oștri încerești. Mântuiește-mă, Fecioară, că pe tine să te laud pe ce prea laudată. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi, Valul plăcerilor cel înspămat, înspă înspă De suflările vânturilor lăutății mă înviforează, Fecioară nenuntită, dar tu îndreptând cârma, Pocăinții mei le încorează mălimanurile cele liniștite ale nepătimirii, Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Mintea mea cele proase și sufletul curățește-le stăpână, cum și fiul tău curățit pe lepros, spunându-mi, voieți curățește-te, că și toate ascultă de cuvântul tău, cei ce ai născut pe cuvântul cel de o ființă cu tatăl, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tăietor de lemne, fii mie stăpână, curățind inima mea ce sălbăticită și uscată, smulgând rădăcinile, tăind și arzând cu o cu foc mărăcinii aducători de moarte păcatelor mele. Prea Sfântă Născătoare, Dumnezeu miluiește-ne pe noi, pe piatra credinței, întărindu-mă lărgita gura mea, asupra vrăjmașilor mei, că să visele Duhul meu cântând. Nu este sfânt ca Dumnezeu nostru și nu este drept afară de Tine, Doamne, prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Ușa cea vie a mântuirii oamenilor deschide mie ușile dreptății și ușa păcăinței, ca intrând prin această mărturisiri, și de destăinuire să aduc Domnului meu, prea sfântă de Dumnezeu miluiește-ne pe noi, însemnează-mi pe fruntea sufletului meu cu pecete și cu semnul acoperimentului tău, ca să fug de la fața arcului celui perzător, ca nu cumva născătoare, de Dumnezeu, să mă săgeteze ca pe oaie fără pastor, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, chipul Fiului tău cel acoperit cu lut, drag mă împărătează ce pierdută căutându-le, și aflându-le, șterge și curățește țărâna patimilor și praful ce se află pe ele și acum și pururea și în vecii vecilor amin. Pe mine cel rănit de sabie păcatului rănește-mă la rândul tău născătoare, Dumnezeu, înfigând sabie, țintește cu asta ce a să fiului tău. Și la sfârșit iran, era și curățește, o prea sfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi, nu sol nici înger, ci tu însuși, Doamne, venit ai întrupându-te din ficioară, și mai mântuit pe mine omul întreg pentru aceasta. Stricție, slavă, puterii tale, Doamne, prea sfântă de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi, dar în tristări pe tine, te avem fecioară, mângâiere, în răcorire, corire, în mângâiere, întărire și împreună cu noi, luptătoare, grabnică, izbăvire și sprijin, Preasfântă născătoare de Dumnezeu miluiește-ne pe noi, cei ce ai născut pe Cel ce voiește mila și pe Cel ce nu voiește marte păcătosului, pe Cel ce se îmblânzește prin pocăință, povățuiește-mă către căile pocăinței, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Vindecând zdorbirea Maicii noastre, Eva, ai venit la noi din născătoare de Dumnezeu Stăpâne, Iubitorile de oameni, pentru aceasta și pe mine ce ați dorbit, vindecă-mă cuvântul și acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Pe mine cel ce spinzi și noapte, tânguindu-mă cu plânge și spălând cu lacrimi așternutul meu, miluiește-mă, stăpâne, și mângâiere dăruiește-mi coșturul tău cel nevăzut, Prea Sfântă Născătoare, Dumnezeu miluiește ne pe noi, luminarea celor ce zăceau într-un tuneric și mântuirea celor deznădăjduiți tu ești Hristoase, Mântuitorul meu. Și la tine mâine, când păcii iluminează mă cu strălucirea ta, că nu știm al Dumnezeu afară de tine, Prea Sfântă Născătoare, de Dumnezeu miluiește ne pe noi, Răul Harului lui Dumnezeu umple ochii mei, Râul harurilor, Dumnezeu umple ochii mei de lacrimi născătoare, Dumnezeu adă pământul cel fără de apă, și brazile cele uscate sufletului meu ca să, te, să se roadele. Prea Sfântă Născătoare, Dumnezeu miluiește-ne pe noi. În mâinile tale, Fecioară, este partea sufletului meu. Izbăvește-mă acum din mâinile vrăjmașilor mei. Strălucește fața ta peste rublul tău, Prea Sfântă Ficioară. Mântuiește-mă, Stăpână, cu Dumnezească ta milă, Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Ușa răsăritului celui strălucitor din înălțime te arătat, tron prea înălțat al împăratului scară care duce la cer, pe care s-a pugărât Hristos cu totul fără de prihană fecioară și a vorbit cu muritori, cei lepădați și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Tronul înalt și minunat al împăratului, pa Dumnezeu, primitor de Dumnezeu, să lași preasfânt, împăcare tare, născătoare Dumnezeu, fii prelaudată, preasfântă născătoare Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Într-o adâncul creșelilor fiind învăluit, chem adâncul cel neistovit al milostivirii tale. Scoate-mă din străcăciune, Dumnezeule, prea sfântă născătoare, îmi miluiește-ne pe noi. În psalm, lăudându-te, strigăm ție, bucură de multe grață lui Hristos, Dumnezeu, mireasă Dumnezeu într-o care binevoit să se lășlui pentru mântuirea noastră. Prea sfântă născătoare, îmi miluiește-ne pe noi. Bucură-te ușa lui Dumnezeu neumblată, Bucură-te cei ce ai stins cuptorul în celăciunii. Bucură-te prin care sabia învăpăiată Hierovim norme mi dat libera intrare în rai. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, nor purtător de Dumnezeiască ploaie. Sufletul meu cel uscat de văpaie păcatul răurează și adapă-l cu șuvoiul de cele veșnice. Și acum și pururea și în și la rămin, cugetii necurată mi-e întinează și nasi și după ducești pângăresc merită inima mea. Prea Sfântul prea sfântă născătoare, Dumnezeu miluiește-ne pe noi, cu Dumnezească lumină de partea lungă întunericul inimii mele, ceea ce ești bună dând mi zvoare de apă, ca să-mi spăl răutățile mele, prin care am mărit pe Domnul cel prea bun, că ce într tine singură este mângâierea mea, prea sfântă născătoare, Dumnezeu miluiește-ne pe noi. Chipul cel de aur în câmpul de ira, fiind cinstit, cei trei tineri au defăimat porunca cea prea fără de Dumnezeu, și fiind aruncați în mijlocul focului, răcurindu se cântau, bine ești cuvântat, Dumnezeu, părinților noștri, prea nascătoare, născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi, suflete care știi că viața este ca un târg, bine încă de aici negoțătorește ca să câștigi cele mai mari împărăție cerurilor și slava cea negrăită, căci dacă va trece viața aceasta, alt prilej nu vei mai avea, prea sfântă născătoare, Dumnezeu, miluiește-ne pe noi, cei ce ai născut calea vieții pe Hristos, păvățuiește-mă pe calea cea dreaptă, care duce la corturile raiului și la odihnă cea de dincolo. Îndreptând calea mea și pașii mei, cei ce ești bună, slavă Tatălui și Fiului și sfântul Duh, veninul în păcatul cheltuiește puterea mea, dar tu, prin milostiva ta plecare și cu mâna harului tău, vină și scoate-l pe acesta, ca cei ce ești singură, ce ai născut pe, pe, pe pământ, pe cel ce ridică păcatele lumii, și acum și pururea și în veci și la rămien, ceea ce ai născut pe Fiul Lui Dumnezeu care s-a făcut Fiul omului pentru adâncul miilor Fiul al luminii și al zile mă fă pe mine care sunt Fiul al întunericului și al nopții prenevinovată și arată-mă fiu vrednic al Tatălui Ceresc prea Sfântă Născătoare Dumnezeu miluiește-ne pe noi pe cel ce în cuptorul cel cu foc la vrei să pugăre ceva vă aia făcut o pe Dumnezeu, lăudați-l toate lucrurile că pe Domnul și îl pronunțați într-o toți vecii, prea Născătoare, Dumnezeu miluiește-ne pe noi, focul caldeilor și vă ce fără de patimilor, Nabucodonosor, cel înțelegător și înfricoșat le-a prins, precum și cuptorul cel clocotitor pe care stinge-l fecioară, cu roa rugăciunii tale, prea Născătoare, Dumnezeu miluiește-ne pe noi, minte -te, mașa, vânt și cugete străine împărtășindu-mă, la tine scap palat curat în al lui Dumnezeu stăpână, curățește-mă de toată duharea duhoarea patimilor, bine pe și pe Fiul și pe Sfântul Duh Domnul, știind-te pe tine carte Sfântă lui Hristos, pe cei de Duhul Sfânt Fecioară, te rog în carte celor vii, scrie mă și te viață, genestricăcioasă, învredicește-mă și acum și pururea și în vecii veciul amin. O curățitoare credincioșilor, nădejde și între întristați, în bucurie întoarce tânguria mea curată și îmi dă mie ca nu acum în veacul acesta să te văd pe tine, ci în cel viitor, să lăudăm, să binecuvântăm și să ne închinăm Domnului cântându-și prea pe dâns, nu toți vecii. Pe cel ce cuptorul, cel cu foc la tinere vrei să pugură și va pe în roa prefăcută pe Dumnezeu lăudați toate lucrurile ca pe Domnul și îl preanunțați într-o toți vecii, preasfântă născătoare, Dumnezeu miluiește-ne pe noi, pe Dumnezeu cuvântul cel din Dumnezeu, care cu negrită înțelepciune a venit să înnoiască pe Adam, cel căzut rău într-o stricăciune prin mâncare, din Sfântă Fecioară negrăit întrupându-se pentru noi, credincioșii, ca un gând în să-L slăvim, prea Născătoare, Dumnezeu miluiește-ne pe noi, mai Sfântă decât Îngerii, mai înalt decât vimi mai presus de Serafimii, cei de foc, și mai cinste decât orice ceată îngerească, înțelegătoare, fost văzută și prin slavă și cinste, fără de asemănare mai slăvită. pe Fecioară, stăpână, preasfântă născătoare, Dumnezeu miluiește-mi pe noi. Mireasa lui Dumnezeu, preasfântă, comara mântuirii, limanul celor pe, care, pe mare nenorociți, acoperimântul sufletilor și apărarea, mântuirea, fimie, bogăție și liman liniștit sufletul meu, cel înghețat acoperindu-l și încălzindu-l, Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Țară ne arată care a născut pe lucrătorul brazdă cea nesemănată care a odrăstit spicul vieții cu bogăție celor bune și cu îmbelșugarea tuturor bănătăților hrănește-mă pe mine cel dobit de fame stăpână și acum și pururea și în veci veciul la ramin. Ție ce ai născut pe făcătorul tuturor și pe mântuitorul, eu săracul, zărmanul și lipsitul, ce voi aduce vrednic, căci nimic altceva nu am decât credință fierbinte. Și dragoste adevărată, pentru care mântuiește și pe mine stăpână, Preasfântă născătoare, ne ne pe noi. Bucur de templu, Preasfânt, bucurte bucur de scaunul împăratului, bucur de tron de foc al stăpânului tuturor, bucur de bucurie îngerilor, bucur de ridicare lui Adam, celui căzut, bucur de ceea ce ai sunt de Bucur-te, lauda ortodoxilor ocrutitoare, vă păcătoșul și ajutorul celor nedreptățiți, presfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Bucur-te, clește de taime pe care mai de la l-a văzut Isaia, purtând cărbunile care curăță de întinăciune toată zidirea. Bucurte te ruga prins și nemistuit, Bucurte te stâlp de foc prin care suntem duși la odihnă cea dumnezeiască. Bucur-te, ușa mile și iertare păcătoșilor, prea sfântă născătoare, nu se miluiește, ne pe noi bucur de boală, instalat al cerului, în care porți ne stele și planetele toate, bucur de cerc strălucit al celor 12 zodii, prin care a trecut soarele Hristos, care a împlinit întregul curs economiei întrupării pentru mântuirea oamenilor, prea sfântă născătoare, nu se miluiește, ne pe noi. Bucur de cei ce, fără de strâmbtorare, ai purtat în pe Dumnezeu cel necuprins, care s-a făcut om din bunătate, prea sfântă mireasa lui Dumnezeu, pentru aceea roagă din patimile cine ne strâmtorea, ne pentru ca umblând drept pe care cea strâmtă să ajungem la lărgirea fericirii de dincolo.